Săptămână, polițiștii rutieri hunedoreni au desfășurat o serie de activități în trafic în scopul determinării conducătorilor auto să respecte regimul legal de viteză pe toate arterele rutiere din județ. În perioada menționată au fost aplicate aproape 360 de sancțiuni contravenționale pentru nerespectarea regimului legal de viteză. De asemenea, au fost reținute 22 de permise de conducere, dintre care 20 pentru depășirea vitezei cu mai mult de 50 de km la oră, a vitezei maxime admise și 2 pentru depășirea vitezei maxime cu peste 70 de km pe oră. Permise de conducere și carte de identitate vă expiră, să știți, luna viitoare. Ce transportați? Haideți să-mi descrieți vreo plus. Cu ocazia perioadei de mini-vacanță, polițiștii hunedoreni se vor afla la datorie. Vorbim despre polițiști din cadrul structurilor operative ale poliției rutiere sau ale poliției de ordine publică, ce vor asigura măsurile specifice de ordine și siguranță publică pe durata manifestărilor culturale, artistice și religioase ce vor avea loc la aceste sfârșit de săptămână. Ne recomandăm celor care se află în trafic să circule prudent, cu viteză adaptată condițiilor meteo-rutiere, să păstreze o distanță suficientă în mers, să nu consume băuturi alcoolice sau substanțe interzise. Polițiștii vor acționa atât cu aparatele radar pentru a verifica fluența traficului și pentru a îi determina pe conducătorii auto să respecte regimul legal de viteză, dar vor acționa de asemenea și cu aparatele de determinare a consumului de substanțe interzise sau alcool, tocmai pentru a preveni producerea unor evenimente rutiere. De asemenea, le recomandăm și pietonilor să circule prudent și să traverseze strada doar pe trecerea de pieton sau pe culoarea verde a semaforului electric. În urma controlelor efectuate în această mini-vacanță, polițiștii au identificat mai mulți șoferi care au consumat la volan băuturi alcoolice sau chiar droguri.